poate că câțiva dintre dumneavoastră știu, face foarte multe lucruri. Astăzi ne-am decis să vorbim doar despre un domeniu care e foarte important pentru noi, al căror clienți finali sunt foarte, cunoaștem cu toții produsele. Vom vorbi despre Automotive, despre industria auto, produsele BASF pentru industria auto, în special plastice și poliuretani. O să aflați că sunt multe produse din aceste două componente care nu prea vă vine să credeți că sunt plastic sau poliuretani. Să aflați noile trenduri. BASF is a huge German company. It's the chemical producer #1 in the world. And that's for a long time. BASF este o companie foarte mare, este principal producător de produse chimice din lume și asta de multă vreme. You can see the figures. I don't want to go into details, but it's also impressive. I mean, only 173 billion euro turnover last year. Puteți vedea și voi cifrele sunt toate impresionante. Aș vrea să atrag atenția asupra uneia dintre ele. 73 de miliarde cifra de afaceri anul trecut. You can see here the different businesses we are in. And if you go on the cycle, you will see that we are nearly everywhere in the chemical world. Vedeți aici segmentele industriale pe care operăm și dacă vă uitați de jur împrejurul cercului, veți constata că practic acoperim toate tipurile de produse chimice din lume. So automotive and plastics. These are roughly 10 billion euros a year turnover, which is extremely significant for BASF, even if nobody's or nearly nobody's knows it. Segmentul de mase plastice pentru industria auto reprezintă cam 10 miliarde de euro anual în cifră de afaceri pentru BASF și e extrem de important, în ciuda faptului că foarte puțini oameni știu despre acest lucru sau aproape nimeni. And here you see the main products we are in for the automotive industry. Și aici vedeți lista principalelor produse în care apărăm pentru industria auto. Products are directly sold to the OEMs or car manufacturers, like coatings, for instance, or engine coolings, brake fluids, and plastics. Există produse care se vând direct către producătorii auto, cum ar fi lacurile, produsele de finișaj exterior, lichidele de răcire, lichidele de frână sau masele plastice. Some of them are sold to so-called Tier 1s or Tier 2s, so this means suppliers of the automotive industry. Alte tipuri de produse sunt vândute către furnizorii industriei auto, ceea ce numim noi furnizori de rang 1 sau furnizori de rang 2. And then you will find all the types of products listed here in the second column. This means also parts of plastics, all the types of plastics, and as well as coatings, plasticizers, and leather chemicals, if you have leather in your car, for instance. Și apoi mai există o categorie de produse care ține tot de plastice, dar ea ține și de... Sunt produse, de exemplu, de îngrijire a pielii, sunt alte fluide, sau sunt lichidi. The last part is the retailer part, so this means what you can buy from the garage if you go there, and this means then repair things, for instance, if you need this pencil to repair directly your car. Ultima categorie de produse o găsiți în lanțurile de retail sau în partea de servisare sau în magazinele care îți oferă soluții cu care poți tu să-ți repari mașina, cum ar fi creioanele cu care, cariocile cu care îți corectezi zgârieturile de pe exteriorul mașinii. Here you see the place of BASF as chemical industry compared to the other ones. So this means the competitors. We are #1 on product. The figure that you have to mention it is that we are 2 times bigger than the second one. So this means DuPont Nemours in the US. Aici vedeți cum se clasează BASF ca și producător de produse chimice, furnizor pentru industria auto, comparativ cu ceilalți producători de produse chimice, practic principalii noștri competitori. Și aici se vede foarte clar că suntem pe locul întâi. So again here you will see all the applications of products we are in, and one figure which is also maybe interesting for you. Per car, in average, you will find from 650 to 850 euros of chemicals, automotive chemicals in your car. Pe acest
slide vedeți practic toate tipurile de aplicații sau produsele în care ne aflăm cu materialele noastre și vedeți de asemenea o cifră care poate fi interesantă pentru dumneavoastră. În fiecare mașină, valoarea totală a produselor noastre se ridică undeva, oriunde, între 650 de euro și 850 de euro. And this is nearly the same figure if it is a Dacia or BMW. Și e aproape aceeași valoare, fie că e Dacia, fie că e BMW. Here, this is mainly much more for technicians. Why do we have a high market demand in terms of plastics? Aici e un slide poate pentru oamenii mai tehnici. De ce există cerere atât de mare pentru materiile plastice, pentru masele plastice? I don't want to go into details, but for instance, and this is, you know it probably, the lower fuel consumption is a very high topic. This is first very expensive. Nu vreau să intru în foarte multe detalii, dar una dintre motivațiile principale este tendința de a reduce consumul de carburant. Știți că asta este un trend care preocupă pe toată lumea. Then, for instance, the engines, the size of the engines and the heat, the temperature of them is always higher from year to year, and we need special plastics for that. Apoi, ce am constatat este că, pe măsură ce motoarele evoluează, ele se încălzesc mai mult, temperatura pe care generează e tot mai mare și atunci avem nevoie de plastic diferit care să reziste la noile temperaturi. We started to use plastics in the car in the late 50s, early 60s. Am început să folosim plastic în mașini în ultimii ani ai decadei anilor 50 și în primii ani ai decadei anilor 60. And we started originally with very easy parts, logically. Și am început cu părțile mai simple, cu componentele mai simple, logic. This means that for certain applications, the market is extremely mature. Asta înseamnă că pentru anumite aplicații piața e foarte matură. And for others, we are still innovative and thinking to many things. We are still in a development phase. And you will see on that graph the different application, in which stage they are. Iar pentru alte segmente suntem încă în faza de dezvoltare, încă în faza de inovare. Și o să vedeți pe graficul acesta în ce fază suntem cu diferitele segmente de componente de produse pe care le facem. One example, or we could take two examples. These are the wheels. You have the wheels there in plastics. This is still in the development phase. Unul dintre exemple este cel al roților, al jenților. Aveți acolo un exemplu de jantă realizată din material plastic. Cu ele suntem în faza de dezvoltare. And second are the seats in the car. The seats are usually made with a frame of metal, and we are slowly but surely replacing the metals parts also with plastics. Iar a doua categorie de produse sunt scaunele. Acolo ele sunt făcute în mod tradițional cu o structură de metal și noi treptat înlocuim structura respectivă de metal cu o structură de plastic. Okay, don't want to go into details, but these are all products where we are in the segments and applications. And you can see that you will find nearly plastics everywhere in your car, and I believe, and I'm sure that if you have a car, you have plastics, BASF plastics in there. Nu vreau să intru foarte mult în detalii, dar pe site-ul acesta aveți cam toate aplicațiile în care suntem prezenți în structura unei mașini și sunt convins că dacă aveți o mașină, e ceva plastic de la BASF în ea, indiferent ce mașină ați avea. One extremely important point for BASF, only one comment is this safety electronics. You know that the car has to drive you from A to B. That's the most important point. Unul dintre lucrurile foarte importante la care ne uităm, vedeți componentele acelea de siguranță și electronică. Noi știm că mașina trebuie să te ducă din punctul A în punctul B, asta e cel mai important lucru. The most important of all is if you can survive that trip. Dar ideea e să și supraviețuiești în urma drumului. And the car has to resist to many, many things, yeah? Fire, impact, and all of things. And this is on one of the topics on which BASF really worked very closely with the customers and the partners, because we strictly believe that we still have lots of things to do concerning transportation safety. Și mașina pe durata acestei călătorii trebuie să înfrunte destul de multe lucruri, trebuie să fie capabilă să înfrunte foc, să fie capabilă să facă față la impact. Astea sunt motivele pentru care lucrăm foarte îndeaproape
optimizarea siguranței. Plastics characteristics for the automotive industry. Basically, this list could be really much higher than that, because the requirements that we receive from the suppliers, from the customers, sorry, are so various, so long, so sometimes unbelievable at the beginning, that we think not possible. But BASF is not a company thinking not possible is not possible. This means that we do it, or we try to do it. So this means to all of requirements we receive from the customer, we try to find a solution. Asta e un slide care vorbește despre principalele caracteristici ale maselor plastice menite pentru industria auto. Lista ar putea să fie mult mai lungă, foarte lungă, pentru că cerințele pe care le avem de la clienții noștri din industria auto sunt foarte variate, unele de-a dreptul imposibile, dar BASF e o companie care spune imposibilul e imposibil, drept pentru care întotdeauna încercăm să găsim niște soluții și să rezolvăm, să îndeplinim cerințele clienților noștri, oricâte ar fi ele de neobișnuite la prima vedere. I told you the list could be quite long. These are other technology uses for the automotive industry. Vă spuneam că lista poate fi foarte lungă, astea sunt alte aplicații pentru industria auto. What could I take as an example? The surface appearance, for instance. If you have an injection molding part, usually the appearance of the part is not the best. It does not look like painted. Alt exemplu pe care aș putea lua este partea de aspect finit, finisajele pe componentele făcute din plastic injectat. But we can do it, so sometimes you don't need any refinish or other painting or coating on it to have a nice part. Ce am reușit să facem a fost să eliminăm nevoia de a revopsi componentele care sunt din plastic injectat, ca ele să arate la fel ca toate celelalte. Am reușit să le vopsim din start de așa manieră încât să le poți folosi ca atare. O bună parte din clienții care lucrăm în România, care colaborăm și care ei livrează mai departe piese pentru industria auto. Dintre aceștia aș vrea să încep, în primul rând, cu două firme care sunt românești, și anume LG Automotive și Delta Invest. LG Automotive produce ventilatoare de răcire pentru Dacia Renault și Delta Invest produce piese de tahometrie. Este un șurub, o roată dințată, este foarte complicată, și un ax. Materialele care se folosesc sunt poliamide, fibre de sticlă, brandul folosit de la BASF, Ultramid. Mai departe, aș vrea să menționez nume care sunt foarte cunoscute la nivel mondial, cum ar fi Valeo. Noi livrăm la firma PID în România, PBT cu fibre de sticle, rezistent la UV, iar ei produc brațele ștergătoare. Și aceste brațele ștergătoare sunt puse pe piață mai o etapă suplimentară de către Valeo. Apoi ar fi Male, o firmă foarte mare, mai persoane și cu grupul BER, și firma MGI Cutie. Din motive de confidențialitate, nu au dorit să menționăm ce anume folosesc, ce anume produc piesele. Sunt componente de motor, în general, care vin după under the hood application. Sunt motor și tot așa livrăm poliamide prin fapte de sinteze. Fuel economy, safety and comfort, I already mentioned that. These are the trends. Clearly. Economia de combustibil, siguranța și confortul sunt tendințele, le-am menționat deja, astea sunt tendințele, în mod cel. One question could be, why do we use ultramid or ultraworks, means PVT or PA? It depends a little bit on the application, on the design. It depends if it is a part which has strength, which has to have a good stiffness or not, if it is in contact with water or not. At the end of the day, this is the decision of BASF with the customers together to take the right material. Și ar să ne punem întrebarea când folosim unul sau altul dintre produse ultramid sau ultradur, ținem cont de modul în care urmează să fie folosită componenta respectivă, dacă intră în contact cu apa, dacă trebuie să aibă rigiditate mai mare sau mai mică, sau trebuie să fie flexibilă. În funcție de toate
aceste variabile, discutăm cu clientul final și luăm o decizie și folosim unul sau altul dintre materiale. Security, we are in from the very beginning. You know what is an ABS system? În materie de securitate suntem acolo de la bun început. Știți sistemul ABS? All housings from the very beginning were made of metal, and we replaced them. We were the first one to replace them with plastics, and we did all replacements for all types of applications in that field with plastics in them. Toate ramele pe care le-am făcut inițial erau făcute din metal, noi am început să le înlocuim cu rame făcute din plastic. The seats. This is really an interesting field because here you have lots of weight in the car, the seats. And this is very complex. I don't know if you are familiar with that type of technology, but seats are really complex and much more than we think. And we are convinced that we will do in the future lots, we'll put in this seats much more plastic than we have today. Scaunele sunt un subiect foarte interesant pentru noi, în primul rând pentru că reprezintă o mare parte din greutatea mașinii și în al doilea rând pentru că sunt tot mai complexe. Cu greu vă puteți imagina și tehnologie și de componente intră într-un scaun, iar pariul nostru este că vom încerca, pe măsură ce trece timpul, să integrăm cât mai mult plastic în structura scaunelor, în realizarea scaunelor. For instance, for this Insignia OPC, we had to test and to pass the crash tests with our plastics, and at the beginning, believe me, lots of people were thinking, forget it, it's plastics. Pentru Insignia, de exemplu, a trebuit să trecem prin crash testuri, inclusiv cu scaunele noastre și cu componentele noastre din plastic, și multă lume a ridicat instrucțiile la început și a zis, nu o să se întâmple, nu o să puteți să faceți asta, s-a întâmplat. So this shows a little bit also the innovations we have, metal replacements. The part is here also to see. Asta arată o poză în care vedeți cum s-a făcut treptat înlocuirea metalului cu plasticul și componenta ei aici și o puteți vedea ulterior pe masă. Smart for vision. You probably heard about that car. This was I would say really a hit for BASF to show you, because we are in that car with Daimler, so with Smart together, and we invented so many things, so many new things in only one single car. That was really amazing. Smart for Vision pentru mine a fost o mare lovitură, pentru că este un proiect în care am colaborat cu Daimler și există enorm de multă inovație pe care am implementat-o în acest model. Poate nu există unul care să fie implementat mai multe inovații într-o singură mașină. And believe me, in these cars, the innovations we have here, they will come, maybe not exactly as they are represented there today, but this will come in the next years. For wheels, this will take further 2, 3, 4, 5 years. I don't know exactly. Nobody knows exactly, but we want to have a safe product on the road at the end. Inovațiile astea ne-au făcut de dragul inovațiilor. Suntem convinși că majoritatea lucrurilor pe care le-am inventat cu această mașină vor fi mai devreme sau mai târziu apărute în produse de serie. Pentru roți s-ar putea să mai treacă 3, 4, 5 ani, pentru că roțile sunt un produs foarte sensibil și vrem să ne asigurăm că în momentul în care îl punem pe piață e un produs sigur. O să prezint eu ultimul slide. E un slide care centralizează produsele pe care noi le vindem în România. Și vindem aditivi pentru combustibil, pentru benzină și motorină, vindem catalizatori, vindem lichide de frână, materii prime pentru lubrifianții auto, pentru componentele și echipamentele electrice și electronice, cabluri, tuburi. Pe partea de lichide de răcire avem un parteneriat ce am lansat anul trecut, Grizantino, este cel mai vândut produs, cel mai vândut lichid de răcire din Europa. BASF-ul l-a lansat în colaborare cu Romtecu, iar pe partea de coatings, de lacuri de acoperire, de finisare pentru automobile, suntem firma care vopsește loganurile la Dacia. Avem o echipă și o entitate separată care este localizată în cadrul fabricii Dacia și a fost primul producător care a introdus și a adus în România
vopseaua pe bază de apă, care este mult mai nu miroase, are proprietăți mult mai bune și acoperă mult mai bine, are niște proprietăți tehnice și mecanice foarte bune. Și noi am fost primii care am adus. In this slide, you can see how we have grouped different applications of products that are made of polyurethanes. Aici vedeți cum am grupat diferitele aplicații pentru produse făcute din poliuretani. These groups are formed from production point of view and from the position in the car point of view. Grupele sunt făcute în funcție de producție și în funcție de poziția în mașină a produselor respective. Here you can see the value chain of the automotive industry. As previously my colleague mentioned, we have at the right side OEMs, and on the left side you can see the basic product suppliers. So this is an interesting presentation regarding how it's structured, the whole automotive industry, from basic product to finished car. Aici vedeți practic tot lanțul de aprovizionare de la materiile prime, de la furnizorii de materii prime și materiale, până la producătorii finali de autoturisme. Deci de la cei care furnizează materialele, ulterior ele fiind integrate în sisteme, în componente și abia la final se produce automobilul. As you can see, BASF is not just a basic product supplier, but also a system supplier. By system we mean a mixture of chemicals out of which you can produce directly a part, a whole part, or a part of a component of a car. Aici vedeți că BASF nu este inclus doar la capitolul furnizor de materii prime, este de asemenea și furnizor de materiale, practic de combinații, de sisteme. Practic sunt materiale, sunt combinații de produse chimice care permit realizarea unui component prin injecție, prin turnare, prin... Yes, different methods. In this slide you can also see that we have all three cases. So you can have OEM like BMW who is doing also the T1 and T2 modules, so it is foaming actually the part. So in the T2 column you can see the companies which are doing the foaming. Aici vedeți că strategiile diferiților producători auto diferă, variază. Aveți exemplul lui BMW care își face partea de foaming, care în mod normal este asigurată de furnizori de rang 2, cum zicem noi, își o face singur. Or you can have companies which are doing the foaming and the assembling of a component, or you can have two companies actually doing this. Aveți companii care apelează la un singur furnizor care face partea de foaming și de asamblare, sau aveți companii care apelează la doi furnizori distincți, unii pentru partea de foaming și alții pentru partea de asamblare. As you can see, in the EMEA, so Europe, Middle East, Africa part of the world, we have more than a quarter of polyurethanes. În regiune, după cum vedeți pe pie chart-urile astea, suntem furnizori principal în materie de poliuretan, deci deținem cam un sfert din piață. So here you can see a part of a chair that's found behind, let's say, a textile material. Aici vedeți o componentă dintr-un scaun, vedeți practic spuma îmbrăcată în material textil. And you can see an armrest which is produced of soft foam, and okay, this is having also some type of material incorporated inside. It can be plastic or metal. Aici o cotieră, vedeți că partea superioară e făcută dintr-o spumă moale, iar partea cealaltă poate să aibă componente din plastic sau din metal. Lately, plastic is more preferred, as my colleague mentioned. În ultima vreme se preferă plasticul, așa cum a menționat colegul meu. So the market trends are driven by this need of reducing the weight and having more comfort, and because of this we have low density targets and thinner seats.
Tendințele pe piață țin de reducerea greutății mașinilor și de îmbunătățirea nivelului de confort. Acesta este motivul pentru care avem spume cu densitate mai mică și încercăm să creăm scaune mai subțiri. Acoustic parts are, their main goal is to absorb noise. So the noise can be coming from outside, inside the cockpit, and coming from the engine to the cockpit. And that's why we have floor mats, which is below the carpet of the car. We have engine cover, and we have these pillar covers, which is below the plastic on the metal frame. Componentele acustice sunt cele menite să izoleze fonic atât motorul de cockpit, cât și exteriorul de cockpit. Și atunci intrăm în componența mochetelor care izolează fonic sub covorașele din mașină, acoperim motorul și suntem prezenți și în bare. Yes. This is also related to the engine covers. Engine covers are also reducing the noise going from the engine to the outside environment. These materials are also soft foams, and they are really heat resistant and oil, gasoline resistant. Fusele pentru motor mai au și menirea de a reduce zgomotul motorului pentru mediul ambient, deci practic de a reduce poluarea fonică exterioară. Avem de-a face cu niște spume moi, care, pe lângă faptul că trebuie să absoarbă zgomotul, trebuie să reziste și la temperaturi mari. Yes, and because of this, let's say, temperature resistance, they can provide to the engine a higher temperature of functionality, and because of this you can reduce the consumption as well. Și din cauza faptului că, datorită faptului că ele rezistă la temperaturi mai înalte, permit și motoarelor să fie tot mai calde și așa să economisească consumul de combustibil. In the interior part we have instrument panels, also called dashboard, middle console, door module, head rack, and trunk. All these together are, let's say, from the production point of view, linked together. Instrument panel, I can show you part of it, but later on I will talk about more detail. În interiorul mașinii avem bordul, elemente de bord, elemente de consolă, elemente de ușă, elemente ale portbagajului și ale nu e capotă, e de tu head rack is this part. Poliță. Poliță. Next slide, thank you. So, instrument panel. Instrument panel is a very, let's say, complex part of a car because of from the production point of view. Bordul e un element extrem de complex al unei mașini din punct de vedere al producției. It's all made of plastics nowadays. Totul e făcut din plastic, no wood. So we can sell also instrument panel skin. This skin is produced with the IMC spray skin technology. IMC is in-mold coating. It has advantages of excellent touch and feeling. You have the possibility to produce it in different colors. It has very low emissions. Virtually no emissions means very, very, very low emissions. And it has a cost-saving effect because of their production technology. Avem posibilitatea inclusiv să producem finisaje pentru bord. E o tehnologie spray skin, este o tehnologie care asigură vopsirea componentelor in-mold. No. So in-mold coating is a method when you spray foam inside the mold and then you have the skin. Okay. So you spray different layers of polyurethane and when you have the reaction finished you have a skin. E o metodă de aplicare a unor finisaje în formă, le dai cu spray forma pe interior și în momentul în care
ai aplicat-o, practic, ai scos-o și ai o suprafață ca un fel de piele. Exactly. Interior parts also instruments panel from the foam perspective. So as you can see here, instrument panel is having a sandwich-like structure. It has the skin which I talked about. It has the polyurethane layer, and it has a hard layer, a stiff layer, which can be made of several materials. Polycarbonate is one of them. Bordul, din punct de vedere al producției și al tipului de materiale care intră în el, vedeți că are deasupra pielea aceea despre care vorbeam și care este aplicată prin spray. De desubt este o spumă poliuretanică și de desubt încă una mai rigidă. Exactly. So the market trends in this direction is low emission and good touch, low density because of the weight reduction, and good, easier processing way and good aging behavior. Tendințele pieței la ora actuală se focalizează pe reducerea emisiilor, pe păstrarea unui aspect, unei senzații la pipăit plăcute pentru materialul respectiv, pe densitate mică pentru că încercăm constant să reducem greutatea mașinilor și pe o bună rezistență în timp. Coating of your wood parts, unfortunately I couldn't bring with me a piece of it, but in the high end of the market, on let's say expensive cars, we have very often wood structure that is covering the inner part of the car. Finisarea componentelor interioare din lemn, din păcate nu avem niște piese interioare din lemn finisate să vi le arătăm, dar așa cum știți, pe segmentul de lux al industriei auto se folosesc multe piese de interior din lemn care sunt acoperite cu finisaje de la noi. Exactly. So we have the coating of interior wood parts. This has ultra low emission because of the car's, let's say, comfort and luxury. It's monomer free, and it's having a reduced process time. What does it mean that it's monomer free? Why is that important? It's important because of the emissions. Avem și aici finisajele pe care le folosim, țin cont de nivel de emisii care trebuie să fie foarte, foarte scăzut, având în vedere că sunt piese de interior și că trebuie să asigure confort. Sunt lipsite de monomer din același motiv, pentru că trebuie să păstrăm emisiile la nivel foarte mic și au un timp de procesare rapid. Honeycomb technology. It is an interesting technology because it's giving us parts that are very light and very hard. Tehnologia de fagure e o tehnologie foarte interesantă pentru că ne oferă două avantaje. Ne oferă posibilitatea să avem piese care sunt foarte ușoare și foarte dure. So this is an example of panel inside the trunk. So trunk floor, which is covering the spare wheel. E un exemplu de podea, de platformă practic pentru portbagaj. Este piesa care acoperă roata de rezervă. Exactly. It has a high stiffness. This has also a sandwich-like structure. Very often the inside material is paper, cardboard paper. E foarte rigid, are o structură de sandwich, partea din interior câteodată e făcută din carton. Exactly, and it has a polyurethane layer, and the stiffness is are given by fibers. Are un strat de poliuretan, iar rigiditatea e asigurată de fibre. Okay. Steering wheels and engine compartment. So, as you have seen, like in the fourth slide, you have seen that steering wheels is the fourth biggest part of the market, and also near this group we have gear knob, we have filters. So in case of filters, this is polyurethane. So what is giving let's say, what is closing the air filter.
volanul, direcție și componentele de motor, la direcție vedeți că avem un capăt de schimbător de viteze, avem de asemenea, suntem prezenți în filtre. Yes. And we have cable sheeting, which also you can see here. These two. So this part is made of polyurethanes. It's a new trend that car manufacturers are changing old materials like rubber to new materials. Polyurethane has the, let's say, advantage that it seals very well from the outside environment to the cockpit, so no dust or water is getting inside. Îmbrăcămintea pentru cabluri începe să fie realizată tot din poliuretan. Producătorii de automobile încearcă să înlocuiască aici cauciucul cu poliuretan. Acesta având avantajul că protejează și etașizează foarte bine cablurile, ne permițând să intre praf sau apă. And also a very good, also another advantage is the processability of them. So they can be manufactured relatively fast. Un alt avantaj al poliuretan este că pot să fie produși foarte rapid, relativ rapid.